Mona! Sper că vă simțiți bine astăzi și sunteți fericită și cu ocazia asta vreau să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru mine și pentru liceul ăsta. La mulți ani! Să rămână la mulți ani! Înainte de a începe cu clasicele urări de sănătate, mai bine și toate astea, eu aș vrea să încep prin a vă mulțumi și vreau să vă mulțumesc că mai mult decât toți ceilalți profesori ați fost lângă mine în toți acești 4 ani de liceu și practic tot ce am realizat în timpul liceului vă datorez dumneavoastră și vă mulțumesc pentru că mi-ați arătat exact unde trebuie să ajung și datorită dumneavoastră cu siguranță voi ajunge și acolo. Vă mulțumesc mult pentru tot și sper că peste ani și ani și ani să ne întâlnim din nou și să vă găsiți la fel de sănătoasă, de drăguță și, nu știu, veselă și deschisă cum sunteți de obicei. Vă pup, ce vă iubesc! La mulți ani, profa! Eu ca de obicei nu am cameraman pentru că așa e viața. Vreau să vă urez la mulți ani, sănătate, fericire și peste ani o să ne întoarcem și o să vă facem iar sute de filmulețe cu noi, cu viața noastră, ce am făcut noi, unde am mers în vacanții și acum zic la mulți ani!